Salutare, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Azi vom lucra împreună interiorul unui jurnal vintage. Vom respecta hârtia în toată splendoarea ei, așa cum o prețuiesc eu, așa cum merită să fie pusă în valoare. Înainte de orice, îmi lucrez în prealabil hârtia pentru un aspect vintage, în ceai negru și cafea. După uscare, în aer liber, o așez necurățată în plicuri mari pentru a păstra mirosul de cafea și ceai. Fiecare coală este curățată și apoi îndoită până la dimensiunile pe care mi le doresc. Folderele mele nu depășesc mai mult de 2 pagini. Pentru finisarea marginilor folosesc ghilotina pentru fiecare folder în parte, așa cum vedeți. În continuare îmi stabilesc punctele de coasere, le marchez și apoi le găuresc după cum le-am marcat. Începem să coasem fiecare folder pentru a forma corpul jurnalului nostru. Trebuie să lucrăm relaxat, nu strângem, nu mișcăm foile și pentru asta ne folosim orice parte a mâinilor. Presăm atât cât trebuie, facem nodurile de prindere la fiecare înțepătură. Eu folosesc coață din bumbac necerată, pe care mi-o tai în dimensiuni potrivite pentru a coase mai ușor. Când ața se termină, puteți face noduri de câte ori este necesar. Vă asigur că după securizare și lipire nu există niciun risc de deșirare. Toate instrumentele pe care le folosesc sunt improvizații, care mă ajută să lucrez și pe care mi le-am făcut singură. Nu sunt un profesionist în a lega cărți, însă întocmai amatorismul meu dă farmecul și unicitatea acestor jurnale. În acest exemplu, voi coase 25 de foldere. Fiecare folder va însemna 4 pagini, deci jurnalul meu va avea un număr total de 100 de pagini. Această etapă poate părea un proces lung și obositor, în care la fiecare înțepătură ața pare că vrea să se încurce, când poate foile nu se așează cu minți acolo unde trebuie, iar numărul de foldere ți se pare interminabil. Nu te speria, pune o muzică ambientală și lasă gândurile să zboare. Este momentul în care chiar poți să te relaxezi.
energia ta bună se va transmite celui care va scrie în paginile acestui jurnal. Vă las să priviți în continuare coaserea și atunci când dața se termină și atunci când trebuie să securizați cotorul.
Am terminat cu coaserea și iată ce trebuie să obținem după ce le lipim pe toate între ele. După ce îmi așez corpul de jurnal în presa mea improvizată, voi folosi un adeziv universal pentru lipire. Apoi o să vedeți o bucată de tifon pe care mi-l apretez în prealabil și pe care mi-l pregătesc și apoi două bucățele de Capital Band. După uscarea stratului de adeziv, voi modela cu ciocanul de cauciuc marginea, cotorul, pentru a obține o formă mai rotundă a blocului de jurnal. Înainte de a securiza cotorul cu tifon, pe ambele părți a blocului de jurnal voi lipi cele două coli, numite forzațe, apoi cele două capital banduri și tifonul.
După ce adezivul este complet uscat, putem folosi presa încă o dată înainte de ultimul pas pentru a da corpului de jurnal forma finală. Pentru un finisaj mai bun al cotorului, putem folosi o altă bucată de pânză sau chiar o bucată de hârtie, tăiată exact la dimensiunea cotorului și lipită cu același adeziv. Iată deci corpul de jurnal gata pregătit pentru a trece la pasul următor, copertarea. Aveți aici mai multe exemple de astfel de corpuri de jurnal, toate realizate în același mod. Iată aici alte exemple de jurnale gata, copertate, care așteaptă doar să fie decorate. Și încă un jurnal decorat minimal cu o foaie de orez. În filmările viitoare, toate aceste jurnale le vom coperta și decora împreună, folosind diferite materiale și tehnici. Sper că v-am fost de folos și nu uitați, cu cât exersați mai mult, cu atât mai mult o să înțelegeți și o să simțiți cu mâinile voastre ceea ce trebuie să faceți. Luați această filmare ca pe un ghid și adaptați-o așa cum credeți că vă este de folos, folosindu-vă imaginația și potențialul creativ.